Salutare tuturor, mă numesc Laurențiu, avem pe prietenul meu. Bună! Mă numesc Cristi și am un canal de YouTube care mă cheamă Cristi24K. Și pe mine Laurențiu bară 24K. Și astăzi ne jucăm un Stumble Guys cu prietenul meu bun. Adică eu, Cristi. Și a început meciul. Nu pe cap. Nu banană stricat. Când scrie banană stricat și un televizor stricat. Sunt bogat eu. De ce vezi banană stricat? Să punem punctul sau nu? Ce zici? Te pun și e cu provocări. Bine, îți dau eu o provocare acum. Ce provocare? Eu zic să... Asta... Lasă, întâi să înceapă meciul, după aceea zic. Să mă gândesc întâi. Știu. N-ai voie să atingi culoarea roz. Dacă nu, stai 5 secunde. Am atins-o. Dacă o atingeai, gata, te duceai. Mă duceam până mine și până. Unu, doi, trei, patru, cinci. Uite, uite. Trebuie să atingi, că n-ai cum. E roz. Da, dar are și doi așa. A doua provocare. Să prinde, mă, dragul meu. Banană stricată. Provocarea mea este să nu mai îmi dai provocare. A doua rundă. Nu se poate. Când pierd. Da, se poate. Numai o rândă? Da, numai o rundă. Acolo nu. Stai că am dat acolo. Stai că dau eu. Banană stricată. Bloc de Shadows. N-am voie să-ți dau provocare acum mor. Da, dar chiar încă n-am voie să ating roz. Nu puteam dacă am voie. Nu chiar harta asta, și altă. Acum pot să fac un tip, cam copii, ieși. Din nou roz, dacă nu știa asta ca să ating roz, mă făceam un roz. Mai bine mor eu ca următorul pot să provocare pe
până acolo. Mă mor direct. Poate. Nu plâng. Efectiv te-am aruncat. Mai aruncat. Este asta. Nu. Am dat aia și știi că aia te îndepărtează. Te-am îndepărtat pe steaua. Nu. Granată, dar nu știu. Am urcat pe capul tău. Sigur. Sigur. Nu bani am jucat. Ce-ai făcut? Da. A, dar stai, n-ai voie să-mi dai provocare. Am uitat. Bine, ți-am pus... Eram pe fericit cu dau provocare. Nu dau. Cred că o să-ți dau. În următorul meci am eu tactica mea secretă. Ai o tactică? Da. Am pun numai. Nici n-ai pun. Vreau să uiți. Dacă puteam să le vând pe toate trei, puteam să-mi iau până. 50, 50, 50. Da. Dar eu dacă nu vândem pe ăsta de album și Îți fac să o zic, să o fac sau să o zic. Așa, credem că să nu lasă. Iubirea mea, nu mă lăsa. Afară-i cald. Mișcat. Bă, da, bun. Dar cum dai tu cimitir? Mă bagi? Mă bagi? în timp ce... Da, În timp ce merg, nu? da. Uite. Ia uite-te la telefon. L-am văzut. Uite. Și dai așa, asta sărită, dar numerește târziu. Dă-te puțin pe loc. S-a rotos. Asta e mai acum. Dă-te puțin pe loc. Hai că m-am făcut de rușine. Rușinea căpțăuna. Ba n-am stricat. Așa, Tu mereu provocarea aluneci. mea este să-mi dai tu o provocare. Mă Hai, pup da. în cur. Hai că-ți dau ție să-mi zici o provocare. Nu, asta nu spun. Hai, mă, zi. Nu, te provoc să nu dai tu provocare. Hai să am zis-o. A, dar idiota clasic. După ce facem și pe Free da? Da. Facem Mai târziu, la iau. Sau nu. Facem următoarea episod în seara asta. Seara asta, nu? Da, Eu când mă pun la culcare? la 12. Ei, la 12. Da, păi, când facem primul live, nu e așa că durează 2 ori. Acum mai puțin și eu am primit. Ei, Cristi, doamne. Adică, Dar cât ești tu? 3-0 sau cât? 3-0. Da, mă, când... E 3, e 2-1. E 2-1. E 4, stai, e 4. Mai nu știi meciul ăsta. 3-1. Hai să zicem 2-1. Eu nu țin spune. Asta de acum eu țin. Țin pe cartel. O, labirintul de viața mea. Eu eram scazul. Și închidem în sfârșit